tânăr are premise bune să avanseze, ceea ce nu era cazul la începutul anchetei. Până acum, nici fosta soția lui Dan Contra și nici partenera sa de viață nu ar fi fost chemate la audieri. Cât despre probele din dosar, anchetatorii nu ar fi analizat încă toate documentele sigilate la perchezițiile de la sediile Hexifarma. Bună seara, doamnelor și domnilor, din nou împreună 7 zile vom fi împreună seară de seară, se lungi la Realitatea TV. Astă seară, timp de 3 ore și jumătate, 3 teme extrem de interesante, pentru că în prima parte este omul momentului. Dezbaterea ultimelor săptămâni și zile se axează pe zona justiției în România, așa că în prima parte a acestei emisiuni vom sta de vorbă cu doamna ministru al Justiției, doamna Raluca Bună, care așteaptă întrebările dumneavoastră, dar ele au venit deja din spațiul public, o parte dintre ele le-am adunat și vă promit că le voi adresa toate aceste întrebări doamnei ministru. Partea a doua, domnul Nicușor Dan, candidat la Primăria București, va face un anunț extrem de important.